Azi o să facem un story time foarte scurt despre compania Clap.ro, cum am primit o țeapă, dar și în același timp cel mai frumos cadou de Crăciun de la ei. Guys, asta nu este o sponsorizare. Acum aproximativ 2 ani am cumpărat un Samsung Galaxy S22 Ultra de pe acest site numit Clap.ro. Pe acest site se vând telefoane refurbished la prețuri foarte ok. Mi-a venit telefonul, a fost trimis chiar de 2 ori înapoi în garanție pentru că am avut niște probleme cu semnalul. Iar acum aproximativ 2 luni i s-a desprins spatele telefonului și iară nu aveam semnal. Din păcate nu pot să vă mai arăt telefonul pentru că nu l-am la mine și nu i-am făcut poze. Am hotărât ca fix după anul nou să trimit telefonul înapoi la ei. Iar după aproximativ o săptămână în care am folosit telefonul meu de firmă ca și main phone, am primit un răspuns de la ei că și telefonul nu se poate repara și o să-mi trimită un S24 Ultra, la fel ca și telefonul meu vechi, cu 512 stocare. De ce am vrut să fac acest video? Ei, pentru că băieții chiar au fost de treabă. Acum că mi-am primit telefonul înapoi, sau am primit un telefon nou înapoi, o să vină videouri și mai forță, deci merită să vă abonați.